Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în dragoste în această toamnă. Citirile sunt valabile din momentul în care tu le vizionezi. Așadar, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. De asemenea, poți să alegi un număr pentru o persoană la care te gândești sau poți să alegi un număr să vezi dacă e să cunoști o altă persoană. Poți să asculți toate cele 3 numerele, poți să alegi 2, fix cum simți, fix așa procedezi. Da? Și avem numărul 1, cristalul mov, numărul 2, cristalul argintiu, și numărul 3, cristalul albastru. Deci, te rog să alegi intuitiv, poți să pui pauză, să vezi care dintre aceste variante îți este mai bună. Da? Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 1, cei care ați ales prima variantă, cristalul mov. Să vedem în primul rând tarotul ce mesaj are pentru tine în dragoste în această toamnă, să vedem situația în care te afli și ce anume urmează să se întâmple în viața ta. Să vedem așadar care sunt mesajele tarotului pentru tine, ce trebuie tu să cunoști. Și se pare că a început citirea cu un rege de monede. Văd aici o conexiune foarte puternică pentru unii dintre voi cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Pare să fie, în unele cazuri, o relație care a ajuns la un nivel de maturitate înalt. Văd o persoană gânditoare, cineva care stă la un birou, deci poate este o persoană din înalta societate sau poate este o persoană foarte sigură pe ea, cineva care a muncit mult, cineva care ia lucrurile încet și sigur în viața sa, dar vezi tu, este și o persoană pe care te poți baza. Cineva care poate are legătură cu mediul rural, cu zona financiară. Văd o persoană matură, cineva care se gândește la tine. Poate este și energia ta în unele cazuri. Foarte interesant, pachetul s-a întors, da? Și se pare că este aici o situație care a luat o razna de ceva timp sau o situație care e ca și cum vă despărțiți, vă împăcați, iar sunt perioade în care vorbiți, perioade în care lucrurile sunt mai bune, perioade în care lucrurile nu sunt bune între voi, deci cumva se alternează aici energiile. Să vedem în continuare. Bun. Avem steaua și cavalerul de monede. Da? Steaua vorbește despre o conexiune cu zodia Vărsător. Dar văd aici și o relație care durează de foarte mult timp. Simt aici să transmit că pentru unii prietenia este foarte importantă în această relație. Prietenia, banii, poate chiar, știu eu, aveți ceva în comun din punct de vedere profesional pentru unii dintre voi. Aici tu primești o veste, primești o speranță de la această persoană. Dacă ești o persoană singură, uite, sunt șanse să cunoști pe cineva. Însă, ți se spune clar că e nevoie să asculți semnele, da? Să te uiți după semnele care apar în jurul tău. Sunt semne care țin de planul material. Iar pentru unii văd aici clar niște semne pe care Universul ți le oferă, fie prin intermediul unor colegi de la muncă, fie dacă ești o persoană singură, atenție, poți să cunoști pe cineva prin intermediul, da, ori a unui coleg, ori printr-un drum pe care tu îl faci, este un drum scurt, da? Poate este un drum care mergi pe jos sau mergi cu un mijloc de transport în care presupune să mergi încet. Aici, uite, sunt șanse să apară o persoană. Văd clar acest lucru, dar mie mi-apare și o veste. O discuție serioasă pe care tu aici o vei avea cu această persoană. Văd clar că lucrurile se mișcă încet și sigur, adică nu este ceva care se mișcă extrem de rapid pentru cei de la numărul 1. Și acest aspect, că lucrurile se mișcă încet, e foarte benefic pentru tine, pentru că se creează ceva stabil.
Următorul mesaj este din partea reginei de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Regina de spade, să știi că este o persoană foarte sinceră, foarte sigură pe ea. Este o persoană care vorbește deschis. Poate discutăm aici despre o persoană singură, divorțată sau o persoană care a trecut printr-o despărțire, cineva care a suferit foarte mult și acum nu își mai poate oferi sufletul pe tavă. Este foarte sigur faptul că cineva, da, ajunge într-un punct înalt. Și ultima carte a ieșit un 5 de cupe. Aici văd că în final, da, poate cineva va avea de luat o decizie. Mai văd și un bărbat care este sub influența unor două femei sau care va fi sub această influență în această toamnă. Da? E ca și cum trecutul revine. Văd aici o persoană care nu poate să ierte ceva, nu poate să treacă peste un anumit lucru. Iarăși, 8 de cupe și este clar aici o renunțare. Deci, uite, în acest caz, pentru cei de la numărul 1, în această toamnă, fie spuneți, gata, dăm uitării tot ceea ce a fost în trecut, tot ceea ce a fost rău, tot ceea ce a durut și mergem înainte. Pentru că totuși apare și un 8 de bâte, cartea pasiunii, cartea aventurilor romantice. Pentru alții, vedeți că este o toamnă în care spuneți, gata, da? Punem punct, clar că nu poate să mai fie nimic între noi, însă văd aici că totuși rămâneți prieteni, rămâneți cunoștințe, deci se întâmplă ceva frumos. E ieșit 9 de spade, valetul de monede, deci este clar aici că e cineva care e nevoie să învețe foarte multe din punct de vedere practic în această perioadă sau în general, deci este cineva care e nevoie să învețe iubirea, să învețe să facă gesturi romantice, să învețe să sune, să răspundă la mesaje, să-ți fie alături. Da? Poate ai legătură cu o persoană care este mai imatură din acest punct de vedere și aici te-aș ruga să nu te gândești doar la vârstă. Că treaba asta cu imaturitatea din punct de vedere amoros, ca să zic așa, e la orice vârstă. Deci nu... Pentru unii văd că cineva aici se va strădui să învețe, se va strădui să ajute, se va strădui să-ți ofere tot ceea ce tu ai nevoie. Să vedem și câteva mesaje în plus. Vreau să clarificăm puțin arcana majoră Steaua, care totuși să știi că vine cu o energie pozitivă în această citire. Steaua îți oferă speranța, îți oferă o dovadă, îți alimentează, da, acea dorință pe care tu o ai. Asta nu înseamnă că totul se clarifică peste noapte, dar oricum începe să se facă lumină în această problemă, în această situație. Da, deci într-o situație ciudată începe să se facă lumină. Văd aici persoane care merg pe drumuri diferite, poate aveți cariere diferite, poate lucrați în domenii diferite, aveți vieți diferite. Iar dacă ești o persoană singură, îmi mențin ideea că în urma unor drumuri pe care tu le faci, dar atenție, sunt de interes profesional sau mergi la cumpărături, mergi să-ți cumperi ceva, deci nu mergi acolo ca să cunoști pe cineva, ai cu totul și cu totul alt interes. Da? Să vedem puțin regina asta de spade, pentru că este foarte dură și tare tind eu să cred că energia feminină din această relație poate avea niște dorințe, să spun așa, deci niște principii, niște idei foarte înalte pe care e foarte greu să le atingi. Deci este o perfecționistă această regină de spade. Poate este altcineva care încearcă să vă ajute. Da? Regina asta de spade caută un sens. Da? Caută un sens. O spune, uite, da, păi tot stăm și pierdem timp. Hai să vedem care e sensul, care e scopul și durata întâlnirii noastre. N-are sens să pierdem timpul, pentru că regina de spade este foarte clară. Deci aici se accentuează această idee de discuție clarificatoare.
Văd pe cineva care riscă aici, cineva care studiază ceva anume. Deci în viitorul apropiat este clar aici că va urma o discuție clarificatoare legată de trecutul relației și fie fiecare își învață lecția și mergeți mai departe, fie aici e clar că apare ca un fel de pauză, ca un fel de separare, dar nu văd să fie cu scandal. Da? Pentru alții, da, dați în urmă, dați la spate tot ce a fost rău și acum vă concentrați pe lucrurile pozitive. Dacă ești o persoană singură, vezi că mai apare cineva din trecutul tău după ce cunoști persoana asta sau apare cineva din trecutul persoanei respective. Dar, atenție puțin, pentru cei singuri, fie cunoașteți o persoană care încă nu și-a încheiat relația sau nu și-a încheiat socotelile, deci fiți puțin atenți la chestia asta. Și apoi avem acest mesaj interesant, deci ca și cum cuiva aici este teamă de o casă, este teamă de o familie, este teamă de ceva stabil, de ceva serios. Cineva este gata să învețe lucruri. Hai să vedem puțin și acest oracol ce transmite pentru tine în această toamnă, ce trebuie să știi tu legat de dragoste. Dacă tu ești regina de spade și te-ai regăsit în descriere, fie că ești femeie, fie că ești bărbat, vezi că totul depinde de tine, adică tu ești persoana care ia atitudine. Văd aici un bărbat cu uniformă sau un bărbat care este foarte mult concentrat pe partea profesională, cineva care mereu este aranjat, da? Și văd aici niște discuții pe care le veți avea. Mai văd și o femeie brunetă, dar văd niște discuții online sau discuții printr-un apel telefonic, printr-un apel video. Deci sunt niște discuții aici foarte serioase. Și mai simt aici că munca sau planul acesta profesional atârnă foarte greu. Da? O întâlnire văd pe care tu o ai aici, o întâlnire în care reiei anumite discuții, ai anumite discuții, să spun așa, clarificatoare. Deci aici e clar mesajul și poate să fie ceva legat de o mutare, de o călătorie, de o schimbare. Hai să vedem și acest oracol, ce sfat îți oferă. Și din nou, deci în urma unui drum, mai ales dacă ești singur sau singură, uite, poți să cunoști pe cineva. Cărțile îți transmit următorul mesaj, anume să-ți crești energia, să-ți crești vibrația, să atragi lucruri pozitive în viața ta. Pentru că totul pleacă de la tine. Ți se spune să iei o pauză și să te oprești din a compara lucrurile. Adică din a compara persoanele între ele, din a compara, da, ceea ce a fost cândva și ceea ce este acum. Poate ai nevoie de o pauză, mai văd aici. Și să vedem în final îngerii romantici ce mesaj au pentru tine în această toamnă, ce trebuie tu să știi. Îngerii îți spun că tu meriți iubire, da? Și îngerii vorbesc despre un flirt cu cineva. Se reia un flirt în relație sau cunoști o nouă persoană și vă apucați și flirtați și discutați. Da? Și mai avem un mesaj foarte important pentru cineva și anume că banii și cariera se pare că au un factor foarte important în această relație, în această situație. Da? Foarte important. Deci se accentuează acest mesaj aici, nu știu, ori aveți ceva în comun legat de muncă, ori unul dintre voi este foarte prins din punct de vedere profesional, iar în alte cazuri, așa cum spuneam, poți să cunoști o nouă persoană, fie în urma unei decizii pe care o iei din punct de vedere profesional, fie în urma unui eveniment mare care are loc acolo, sau mergi undeva în interes de muncă, sau mergi undeva ca să cumperi ceva și acolo întâlnești o persoană. Și din nou, uite, deci sunt vreo 3 mesaje care vorbesc despre a avea grijă de energia ta, de a gândi pozitiv,
Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag și vă invit cu drag și la un alt număr dacă vreți să mai vizionați sau vă invit cu drag și la o altă citire, pentru că mai avem astfel de citiri pe acest canal. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o toamnă cât mai frumoasă și de o perioadă în care să se clarifice lucrurile în dragostea ta. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, lasă un comentariu, funcții gratuite pentru toți și astfel îmi poți mulțumi. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o perioadă cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales cristalul argintiu. Să vedem așadar care sunt mesajele tarotului pentru tine în această toamnă pe dragoste. Să vedem ce mesaje ai în acest moment, ce trebuie tu să cunoști. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală. Da? Hai să vedem ce urmează în dragoste, chiar dacă ești singur, chiar dacă ești într-o relație. Să vedem care este situația acum. Wow. Bun, au ieșit două cărți din suita cupelor. Este clar că aici există sentimente, există emoții, există o chimie din punct de vedere emoțional. Văd tot felul de mesaje frumoase, de cuvinte de apreciere, cuvinte de laudă, un flirt văd aici, poate să fie. Însă văd că în acest moment cineva a renunțat. Mai văd și o conexiune cu o persoană care este imatură din punct de vedere emoțional, cineva care acționează fix așa cum simte. Poate să fie vorba despre o persoană care cumva petrece, se bucură. E ca și cum fie tu ai încercat să te apropii de persoana asta și n-au ieșit lucrurile și atunci spui gata, mă retrag. Fie persoana asta spune, ok, am încercat, da, dar nu a funcționat, mă retrag din poveste. Mai văd și faptul că în această relație, în acest context, da, cei care sunteți singuri, e ca și cum flirtați cu cineva, discutați și apoi gata, renunțați. Văd că în viitorul foarte apropiat, această imaturitate din punct de vedere emoțional se va duce în spate, adică se va lăsa în urmă. Dacă este vorba despre o relație care este la început, despre un flirt, orice, aici e clar că spuneți în felul următor, gata, hai să lăsăm copilăriile deoparte, hai să lăsăm tot ceea ce a fost negativ în spate, să dăm uitării și să mergem spre a ne găsi împlinirea. Hai să vedem în continuare. Da? Pentru unii poate să fie și ceva legat de un copil. Hai să vedem încotro. Doi de cupe. Văd aici o întâlnire, clar. O întâlnire romantică, o discuție de la inimă la inimă. Deci aici sunt multe cupe, aici este clar vorba despre niște sentimente. Doi de cupe înseamnă întâlnire, doi de cupe înseamnă liniște. Cunoști o nouă persoană, mergi undeva cu persoana asta la care tu te gândești. Poate să fie o întâlnire pe neașteptate într-un loc scump sau poate să fie o întâlnire în cadrul căreia discutați niște lucruri privind partea financiară, privind zona aceasta materială. Marele preot, dragilor, ce faceți aici? Marele preot vine cu un angajament serios, vine cu ceva stabil. Doar că cineva, e ca și cum te-a testat până acum, sau poate tu ai testat pe cineva. Dacă ești o persoană singură, este clar aici că apare o persoană, dar este cineva care ia lucrurile încet și sigur. Este o persoană care a învățat foarte multe din experiențele sale. Poate să fie un profesor, un mentor, o persoană respectabilă în societatea ta, în locul în care trăiești. Doi de cupe și marele preot, să știți că înseamnă căsnicie sau înseamnă o relație stabilă, o relație frumoasă, o relație de durată.
Mai văd aici și o conexiune cu zodia Taur. Pentru unii dintre voi, nu este valabil pentru toți. Să vedem în continuare. Următorul mesaj, magicianul. Dragilor, aici ce faceți? Puneți de nuntă, puneți de o petrecere. Și împăratul, deci din nou două cărți de autoritate. Acum, fie sunteți două personalități puternice, dacă ești într-o relație. Unul e mai spiritual, unul e mai rațional. Dar totuși aveți în comun emoțiile astea, sunt puternice. Pe de altă parte, văd aici că în viitorul apropiat urmează să ai o discuție cu cineva și să hotărâți. E ca și cum organizați ceva. Sau cineva vrea să te impresioneze. Cineva face tot felul de scamatorii acolo. Acest împărat se pare că a fost trădat, deci poate aveți o conexiune cu zodia Berbec sau pur și simplu este vorba despre o persoană care a fost trădată, a fost mințită. Și totuși a menținut această idee de relație, de iubire. Hai să vedem în continuare. Poate lucrați împreună la ceva, construiți ceva împreună. Faceți curățenie împreună, vă pregătiți, uite, 6 de spade de un drum, de o mutare. Da? E clar acest aspect. Vă pregătiți să vă mutați împreună, faceți o călătorie împreună. 6 de spade, să știi că mai înseamnă și faptul că lucrurile aici încep să funcționeze și să meargă într-o anumită direcție. Deci dacă ești într-o relație, aici văd clar că lucrurile se clarifică între voi, fără dar și poate. Dacă ești o persoană singură, la fel sunt foarte mari șanse să cunoști pe cineva. O să clarificăm imediat, dar uite, din nou aici avem acest 10 de cupe, care înseamnă cartea familiei, care înseamnă împlinire, romantism. Da? Îți trimite mesaje, melodii, poze, îți face declarații, se întâmplă lucruri frumoase. Să vedem în continuare. Wow, dragilor, aici este clar mesajul, da? Avem un 4 de monede și soarele, o conexiune cu zodia Leu pentru unii dintre voi, dar simt clar energia unei persoane importante. Deci este o persoană importantă din viața ta sau este o persoană cunoscută în societate. 4 de monede înseamnă stabilitate, soarele înseamnă bucurie, înseamnă oficializarea unei relații, înseamnă un copil, înseamnă în acest context faptul că între voi lucrurile se clarifică radical. Da? Radical, nici nu cape discuție. Soarele a venit cu justiția, o conexiune cu zodia Balanță pentru cineva, dar este clar aici despre faptul că aici se hotărăște ceva. Fie unii, poate sunteți într-o relație complicată, v-am mai spus, pentru că văd aici o energie masculină care este între două femei sau o energie masculină care îi place așa să flirteze și cu tine și cu cealaltă sau știu eu, dacă ești bărbat, poate ești indecis. Da? Se ia aici o hotărâre, uite. Și cineva renunță la un mod copilăresc, așa cum spuneam, de a aborda lucrurile. Foarte frumos. Hai să vedem în continuare, să clarificăm puțin situația cu acest 8 de cupe. Vreau să vedem ce dorește să-ți spună 8 de cupe. 8 de cupe. Da, se pare, dragilor, că niște măști cad jos de pe față. Deci cineva spune gata, da, am flirtat, ne-am jucat, a fost până acum ce a fost. Uite, hai să dăm cărțile pe față, hai să vedem un adevăr, hai să vedem cum stau lucrurile. Cineva nu se mai poate abține aici. Și are legătură cu ceva ce se încheie curând. Deci persoana asta este teamă că se încheie o perioadă, că a venit timpul, că e momentul. Iar dacă ești o persoană singură, e ca și cum deodată așa începi să vezi adevărul, începi să vezi oamenii altfel, începi să vezi ce intenții au. Hai să vedem în continuare Marele Preot pentru tine. Wow. Foarte frumos! Marele Preot a venit clarificat de aceste cărți care fac o energie foarte bună împreună. O discuție clarificatoare aici. Da?
legată de o relație serioasă, legată de o căsnicie, o logodnă pentru unii, dar în cele mai multe cazuri este vorba despre o relație stabilă. Da? Ceva se clarifică, poate la o zi mare, la o zi de sărbătoare. Și e ceva oficial aici. Da? E ca și cum cineva riscă și spune gata, uite, te-am văzut, te-am plăcut, hai să ne mutăm împreună. Sau cineva spune, uite, tot am stat și am pierdut timpul, hai să acționăm, hai să vedem cum stau lucrurile. Magicianul, hai să vedem. Wow. Se pare că cineva face un gest ciudat, cineva riscă și cineva ascultă foarte mult de, în primul rând, intuiția sa, de semnele care apar, dar la un moment dat văd aici o surpriză din partea unei persoane în preajma unui eveniment important din punct de vedere astrologic. Că este o lună plină, o lună nouă, o quadratură foarte mare, că e un aspect benefic, nu știu, e ceva, da, important. Indiferent de perioada în care tu privești această citire, da? Și e o hotărâre importantă. Poate în urma unui eveniment. Da? Hai să vedem în continuare. Văd o hotărâre importantă legată de casă, dar este o hotărâre luată de către un bărbat, văd eu aici. Și din nou are legătură cu o mutare, cu o schimbare, cu o relocare. Poate în urma unui drum pe care tu îl faci. Foarte frumos. Deci, și apare, wow, uite, un nou proiect, un copil, un nou început, o nouă persoană. Deci dacă ești singur sau singură, aici cu siguranță apare cineva. Să vedem în continuare, dragii mei, și un mesaj din partea acestui oracol, să vedem care sunt mesajele, ce trebuie să știi. Avem muncă, deci poate lucrați la ceva împreună, în casă, faceți curățenie sau aveți un proiect comun. A ieșit mesajul muncă și distracție. Poate, nu știu, este vorba despre a îmbina munca cu distracția pentru unii, un coleg de la muncă sau un eveniment important care are loc aici, dar simt că unii e ca și cum ați lucrat la ceva până acum, ați fost prinși pe o situație și acum în sfârșit culegeți roadele, da? Este o iubire din trecut sau este ceva care s-a întâmplat în trecut. Noroc, schimbare, mai văd aici. O bucurie, poate legată de familie. Pentru că văd aici cartea familiei, cartea carierei. Și a ieșit și muncă și distracție. Deci sunt aici niște energii duale, ciudate, pentru cineva anume. Da? Aici, dragilor, să știți că se hotărăște ceva foarte rapid. Foarte, foarte rapid. Hai să vedem și îngerii romantici ce sfat au pentru tine în această toamnă, ce trebuie să cunoști. Și îngerii ți-au transmis deja un mesaj foarte important, și anume o dragoste adevărată. Aici este vorba despre o iubire, da, care fie durează de mult timp, fie apare o iubire care va dura un timp mai îndelungat. Este ceva serios, este ceva stabil. Următorul mesaj este: renunță la fosta relație. Deci acest 8 de cupe poate să însemne și așa ceva, că cineva va renunța la o fostă relație în urma unui adevăr pe care îl află sau în urma unei conștientizări pe care o are. A venit timpul să cureți energiile, ți se spune aici. Iar următorul mesaj este să faci acest efort, pentru că iubirea necesită efort, necesită iertare, necesită înțelegere, compasiune. Da? Un ultim mesaj cer pentru tine în acest context și a ieșit mesajul și mesajul pentru cineva este următorul, că probabil într-o fostă relație sau undeva nu există suficientă atracție sau suficientă chimie pentru a păstra această relație. Așa cum am spus de la început, simt aici totuși o energie duală. Și mi-apare, uite clar, o nouă iubire, o nouă persoană.
gândirea pozitivă, din nou, să știi că te poate ajuta mult. Mai luăm și un sfat din partea acestui oracol, pentru că așa am promis. Ți se spune să ierți, iertarea vindecă, să te ierți pe tine, să ierți pe ceilalți. Pe tine în primul rând. Și mai avem dorințe împlinite. Cineva e nevoie să ierte, cineva este nevoie să treacă peste. Și să accepte aceste emoții, aceste sentimente frumoase care sunt aici. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă invit să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea, dacă doriți să mă ajutați, puteți să distribuiți videoclipul sau să recomandați canalul unei persoane dragi vouă. Puteți să apăsați și butonul mulțumesc sau butonul alătură-te, fix cum simțiți, fix așa procedați. Eu vă îmbrățișez cu mare drag și vă doresc o perioadă în care să se clarifice lucrurile în viața voastră, din punct de vedere personal și poate chiar și din altele. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 3, cei care ați ales cristalul albastru. Să vedem așadar mesajele tarotului pentru tine în dragoste în această toamnă. Nu uita că este important momentul în care tu ai găsit această citire, în momentul în care a fost postat videoclipul. Hai să vedem care este situația ta și ce urmează să se petreacă aici. Văd pe cineva căruia este teamă. Wow! Ok, este o persoană aici, simt eu, temătoare, deci cineva căruia este teamă de o despărțire. Este o persoană căreia este teamă să renunțe la ceva anume. Mai văd și cum că tu sau persoana la care te gândești, cineva a obosit într-o așteptare. Ai obosit să aștepți persoana iubită, ai obosit să cunoști, să aștepți să apară cineva în viața ta. Da? Este clar aici că cineva se gândește serios la o despărțire, se gândește serios la un final. Mai văd pe cineva care are niște probleme financiare sau cineva care are nevoie mereu de aprobare, cineva care are mereu nevoie de validare. Mai simt în unele cazuri și un triunghi amoros sau o situație ciudată din punct de vedere emoțional, da? Apoi avem un 5 de bâte aici. Se pare că în acest context, deci dacă ești într-o relație, văd că fie apare un moment de pauză, fie este un moment în care cineva renunță la un anumit lucru, la un obicei, la o persoană, la ceva anume și văd aici 5 de bâte care înseamnă niște discuții în contradictoriu, care înseamnă agitație, gelozie, deci cineva e gelos, e agitat aici. Mai văd o persoană în viitorul apropiat care spionează, cineva care vrea să știe totul. Dacă ești o persoană singură, văd că e nevoie mai întâi să-ți faci puțină ordine în viață. Să vedem în continuare următorul mesaj. A ieșit un 7 de spade. Da? Văd o persoană care la un moment dat spune, uite gata, vreau să ies din cercul ăsta, vreau să ies din situația asta ciudată, tensionată. 7 de spade înseamnă și energia unei persoane care poate se simte dezamăgită, poate este cineva care spune gata, îmi urmăresc propriul interes. Cineva care se simte trădat, trădată. Foarte interesant. Apoi avem aici Marele Preot. Bun, deci deodată lucrurile se schimbă. Uite, dacă ești într-o relație și această relație este pe final, aici vreau să te anunț că lucrurile se termină, da? Deci nu vor mai continua în cele mai multe cazuri. Iar apoi avem Marele Preot. Deci o protecție foarte mare pe care tu o vei avea în dragoste.
o persoană nouă pe care o poți cunoaște și este cineva care dorește o relație stabilă, dorește ceva serios. E un punct, cumva terminus, o limită la care cineva ajunge. Pentru că avem din nou aceste cărți care vorbesc despre decizii, despre ceva care apasă greu, despre un final. Cei de la numărul 3, eu văd clar că treceți prin niște schimbări în acest moment. Schimbări mari. În relația de cuplu sau în viața ta, dacă ești o persoană singură. Da? Văd că poate să apară o persoană prin intermediul locului de muncă sau printr-un proiect pe care tu l-ai în desfășurare. Cineva aici vine cu niște dovezi fizice, palpabile. Însă mai văd și o discuție sinceră pe care tu o vei avea. Vei învăța ceva din această poveste și vei pune în practică. Dacă ești femeie și te gândești la o căsătorie, nu văd neapărat cu persoana asta în momentul de față sau foarte curând. Pot fi discuții, dar nu văd acum să se întâmple. Da? Judecata, deci au ieșit niște arcane majore. Ideea este că până cineva nu-și învață lecția, până cineva nu dă dovadă de maturitate, de seriozitate, în cazul celor de la numărul 3, lucrurile nu se rezolvă. Aici avem judecata și cu 2 de spade, care înseamnă un moment al adevărului. Stai față în față cu cineva și ai o discuție sinceră, clarificatoare. Și în urma acestei discuții fiecare știe ce merită, fiecare știe încotro merge. Mai văd și pe cineva din trecutul tău care se gândește să se întoarcă. Da? Ți-am zis că e aici o situație foarte ciudată din punctul meu de vedere. E o persoană care totuși să știi că nu te lasă, adică va încerca să te mai impresioneze, va încerca să mai discutați, să mai stați, să analizați. Da, văd un duel parcă. În această situație se clarifică lucrurile în această toamnă. Însă, atenție, este nevoie să apelezi la etică, la morală, la principii. Mai simt aici și o energie a unei persoane care învață dragostea sau cineva care e nevoie să pună în practică, repet, pentru că aici văd foarte multă teorie. Da? Și o persoană care se mișcă greu. Vreau să clarificăm puțin lucrurile. Hai să vedem, în primul rând, 10 de spade. 10 de spade reprezintă pe un bărbat sau o parte masculină, care, bineînțeles, că are de luat o decizie. Bărbatul ăsta suferă sau cineva suferă aici. Din nou a ieșit cartea, deci aici văd pe cineva care suferă, cineva care nu e împlinit momentan. Uite, e cineva care trădează sau cuiva căruia este teamă să nu fie descoperit, să nu fie deconspirat. Dacă ești o persoană singură, e ca și cum spui, băi, m-am săturat, nu mai peste oameni nepotriviți dau. Însă eu văd clar că această suferință și aceste lucruri negative se duc din viața ta, pentru că mie mi-apare că poți să mai cunoști pe cineva. Da? 7 de spade. Cineva e ca și cum se va simți aici abandonat în cadrul unei zile importante, în cadrul unui eveniment important. Da? Și din nou o persoană care va investiga o situație și va afla un adevăr aici. Dacă ești o persoană singură, apare cineva, însă în urma unui eveniment sau în urma unei conștientizări pe care tu o ai,
într-o zi sfântă, într-un moment important, văd aici. Și are legătură cu dragostea. Simt că e nevoie să te respecti mai mult pentru cei de la numărul 3, da? Cineva care acceptă un final, cineva care acceptă că ceva s-a închis, ceva s-a terminat. Hai să vedem Marele Preot ce zice. Cineva își dă o mască jos de pe față. Și mai văd și o discuție care va avea loc privind un copil, dar dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva în viața ta. Este o persoană serioasă, sinceră, cineva care poate se comportă ca un copil. Și văd aici că tot în această toamnă vei lucra foarte mult la o schimbare, la o separare sau cineva lucrează foarte mult la chestia asta, pentru că eu văd clar că niște drumuri se separă, pentru că sunt niște lucruri care ies la suprafață, sunt lucruri vechi pe care cineva le-a ascuns, pe care cineva nu a vrut să le conștientizeze. Pentru unii, atenție, pot fi traume, da, pe care nu le-ați conștientizat și în această toamnă le puteți conștientiza și vă puteți face curățenie în suflet și lucrurile atunci se clarifică cu adevărat. Deci poate e nevoie să-ți iei gândul de la cineva. Ei, și mai văd o femeie care ție îți va oferi un sfat sau femeia asta îți oferă o cheie, îți oferă un secret, îți oferă o soluție la o situație anume. Decizia, de asemenea, în această situație, să știi că stă în mâna unei femei, este o femeie matură. Mai văd și faptul că cineva nu va ști ce să spună, nu va ști cum să reacționeze într-o astfel de situație. Iar ultimul mesaj care a venit clarificat aici reprezintă faptul că cineva va reacționa ciudat în legătură cu un drum, în legătură cu o călătorie sau după această călătorie, după acest drum, lucrurile pot fi ceva mai clare. Hai să vedem și oracolul ce transmite pentru tine, ce trebuie să știi pentru această toamnă. Din nou a ieșit cartea distanțelor, cartea planurilor pe termen foarte lung. Uite, deci niște discuții pe care le ai aici cu cineva, poate este o relație la distanță, poate este cineva care nu stă împreună cu tine, deci poate nu stați împreună, iar dacă ești o persoană singură, este clar că ai ocazia să cunoști pe cineva prin intermediul internetului. Da? Avem o călătorie, din nou, un copil, o vacanță, inocență. Apare un copil, apare un proiect sau apare o nouă persoană în viața ta. Vreau să văd puțin un mesaj aici. Da. Deci tu aici vei avea o foarte mare surpriză privind o zi de naștere, privind un eveniment important. Da? O surpriză foarte mare. În legătură cu o relație toxică, în legătură cu ceva ce durează de foarte mult timp. Dacă ești o persoană singură, văd că ai ocazia să cunoști pe cineva sau poate cunoști deja această persoană. Este cineva care e cumva mai copilăros din fire, este cineva ușor dual, cineva care este și lumină și întuneric și este o persoană foarte puternică din punct de vedere spiritual și de aici să știi că pleacă totul. Da? Pleacă totul. Cineva îți deschide mintea. Hai să vedem un sfat din partea acestui oracol pentru tine, ce trebuie tu să știi. Da? Exact ce spuneam, adică
e nevoie să te apreciezi mai mult, e nevoie să te iubești mai mult. Și de asemenea văd aici fie o pauză pe care tu o iei cu cineva, fie faptul că e nevoie să oferi spațiu acestei persoane sau persoana asta poate vrea să-ți ofere ție sfatul. Se spune să ai o viață sănătoasă, da? Sau să elimini niște toxine din viața ta și aici mă refer și la persoane. Hai să vedem îngerii romantici, ce mesaj au pentru tine. Îngerii romantici spun așa: să-ți exprimi iubirea, să mergi și să faci acele gesturi romantice, să-ți deschizi mintea pentru că sufletul tău pereche, uite, poate să fie total diferit de așteptările tale. Și mai avem aici încredere, da? Situația asta are nevoie de încredere. Fie e nevoie să ai încredere în tine, încredere în divinitate, încredere în omul ăsta și depinde de tine ce faci. Există o chimie puternică, văd aici, cu cineva. Văd o persoană care se roagă, care meditează, face afirmații, vrea un suflet pereche, vrea împăcare. Foarte interesant. Și ți se spune clar, fie să iei o pauză, poate împreună cu persoana iubită, sau să iei puțin o pauză de la ideea de dragoste și să lași lucrurile să se desfășoare. Foarte important acest aspect. Da? E ca și cum mai treceți aici printr-un duș rece, cei care sunteți într-o relație, și abia apoi lucrurile se clarifică, dar repet, decizia este la o femeie sau o femeie este cheia. Și o să mai vreau un mesaj bonus din acest punct de vedere. Da? Este vorba despre ceva legat de carieră, da, cu femeia asta, de o iubire din trecut, de un obstacol. Și niște lucruri pe care tu le vei afla sau lucruri pe care acest bărbat le poate spune. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Dacă ți-au plăcut aceste previziuni, nu uita să dai un like, să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, nu uita să lași un comentariu dacă simți nevoia. De asemenea, dacă vrei să mă ajuți, distribuie videoclipul sau recomandă canalul unei persoane dragi ție. Sunt funcții gratuite pentru toți și astfel îmi puteți mulțumi. Este și butonul mulțumesc, poți să te și alături canalului, da, pentru a-mi susține activitatea. Fix cum simți, fix așa procedezi. Eu îți mulțumesc și îți doresc să ai parte de o perioadă cât mai frumoasă în care să se clarifice lucrurile în viața ta. Te îmbrățișez cu drag, să ai parte de o perioadă pe sufletul tău. Și nu uita să te iubești.